toate trenurile din țară vor avea cel puțin luni o întârziere medie de 2 ore, întrucât circulația pe ruta Craiova-Caracal a fost deviată, fiind afectată întreaga rețea feroviară, a declarat Adrian Vlaicu, purtătorul de cuvânt al CFR Călători, citat de ziare.com. Potrivit oficialului CFR, circulația feroviară este încă afectată de accidentul de duminică, atunci când un tren de transport marfă cu 23 de vagoane cisternă cu biodiesel a deraiat pe magistrala București-Craiova în zona podului CF din localitatea Carcea, pe sensul de deplasare spre Craiova, iar podul s-a rupt și mai multe vagoane au căzut în gol. El a explicat că este afectată întreaga rețea de trenuri de călători, deoarece multe trenuri sunt de legătură și se așteaptă între ele. Potrivit cursului de schimb anunțat luni de Banca Națională a României, un euro este cotat la 4,6607 lei, în creștere cu 0,09% față de vineri, și dolarul a crescut cu 0,84% și valorează astăzi 4,0937 de lei. La rândul său, francul elvețian se apreciază de la 4,0811 lei, valoare înregistrată vineri, până la 4,1152 de lei. A crescut și lira sterlină. Dacă vineri era cotată la 5,1905 lei, luni a ajuns la 5,2200 de lei. S-a scumpit și gramul de aur și este cotat luni de BNR la 158,3943 de lei.